Omul toxic e ca un șarpe. Intră pe sub piele cumva, încet așa, dar foarte frumos, nici nu-l simți. Și la un moment dat când ajunge complet, a intrat complet în tine, se învăluie în jurul sufletului și îl strânge. Ca o anacondă, știi? Îl strânge până scoate din el toată viața, tot orice gram de viață pe care îl mai ai în tine. Și tu nu-ți dai seama de treaba asta, știi? E fix pe principiu cu experimentul ăla cu broasca care a fost pusă la fiert. Și ea dacă a fost pusă în apa rece, nici nu se prinde că este pusă, că se încălzește apa până în momentul în care pur și simplu ajunge la clocotire. Așa și noi, oamenii care au parte de relații toxice, se adaptează din mers constant cu acest ritm, cu acest tip de viață, până în momentul în care ei nu mai conștientizează că sunt într-un context toxic și trebuie să vină cineva din exterior. Și problema este că atunci când vin oameni din exterior și îți spun, băi, trezește-te, că ești într-un context greșit pentru tine, nu mai ești om, nu existi, nu te văd, n-ai strălucire în tine, tu îi refuzi pe ei, adică intră sentimentul de negare, că ei n-au dreptate, nu este adevărat ce se întâmplă, nu, el mă iubește, el îmi vrea binele, uite, îmi protejează.